Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Astăzi vreau să vă fac o rețetă foarte bună de gogoșar, fără zahăr și cu puțină fierbere. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru o reușită 100%. Aici am sterilizat borcanele și o să vedeți pe parcurs cum procedez eu pentru această super rețetă. Pentru început am nevoie de 2 oale mai mari. O să împart 200 de ml de oțet în cele 2 oale. Încerc să le împart cât de cât egal. Dăm drumul la foc, la temperatură așa moderată, nu foarte tare să fie. Aici am 200 de ml de ulei, pe care îl voi împărți de asemenea în 2 părți egale, pe care le vom pune, bineînțeles, să se fiarbă. Dumneavoastră îmi spuneți de unde mă urmăriți. Vă pup cu mare drag, oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Am așa gogoșar. Nu este foarte mare, dar este foarte bun și foarte dulce, pe care așa l-am tăiat. Ca să nu lungesc filmul, eu am curățat, am spălat, am tăiat deja gogoșarul, să nu fac un film foarte, foarte lung. Deci îl tai în 4 părți egale. Acum voi pune în fiecare oală câte o lingură mare de boabe de piper. Împart să pun în cele 2 oale egale. 2 linguri de boabe de muștar, la fel, vor fi împărțite în cele 2 oale. Aici mai am 2 linguri mari de sare grunjoasă, pe care de asemenea le voi împărți în 2 părți. După cum vedeți, este mega simplu de făcut. Voi pune foi de dafin, ceea ce este obligatoriu la această rețetă, și voi amesteca în fiecare până dă în clocot cam 3-4 minute, nu mai mult. Amestec în fiecare separat. Până fierbe zeama mea, dumneavoastră puteți să vă abonați pe YouTube Rețete Culinare cu Miha pentru rețete foarte bune, așa cred eu. Și cine vrea să se înscrie în comunitatea miha.de pe Facebook, este și acolo invitat, de asemenea este gratuit. O să las să fiarbă puțin. Dacă nu puteți face în paralel 2 oale în același timp, faceți separat, faceți altfel. Dar așa este mult mai bine. Amestec până se topește sarea cât de cât. Observați că oalele mele fierb în paralel, exact în același timp. Așa și trebuie, așa vreau eu, să le fac împreună. Borcanele le țineți la 120 de grade Celsius pentru 25-30 de minute la sterilizat. Voi amesteca separat în fiecare individual. Aici am 4 kg de gogoșar, da? Tăiat, gata și curățat. Acum o să iau din fiecare, în fiecare oală o să adaug din gogoșar. Încerc să împart în 2 părți egale. Pun direct peste zeama din oală, câte o porție așa. Și voi pune până când se umple oala. Este atât de ușor și atât de delicios. Voi amesteca să se înmoaie puțin, după care o să mai adaug. Adaug pe rând până termin tot gogoșarul de pus în oale. Va trebui să amestecați. Gogoșarul își va lăsa și el sucul natural. Și este ceva super fain. Amestec și în această oală. Încet, să nu vă ardeți. Va trebui să se înmoaie cât de cât și merge extrem de repede. Ceva nou și inedit. Încercați rețeta mea cu mare drag. Mai amestec în fiecare. Acum o să mai pun din gogoșari, așa, încă o mână, și într-o parte și în cealaltă, pentru că ei vor mai scade. Vom putea amesteca până la fundul oalei. Ei se înmoaie, după cum vedeți. Și tot așa o să mai adăugăm până când termin toți gogoșarii de adăugat.
pe rând. Dacă aveți o oală mare, puneți într-o oală mare. Dacă nu, faceți ca mine. 2 oale mai mici. Acum că am adăugat toți gogoșarii, o să pun în fiecare oală. Aici am 4 linguri de miere de albină. Pentru că nouă ne plac mai dulci, punem miere de albină. Și o să pun așa câte o lingură mare în fiecare oală în parte. Acum la sfârșit, după care voi opri focul. O să opresc imediat focul. Pentru că gogoșarii mei sunt gata, opăriți. Voi amesteca mierea până când se combină cu gogoșarii și opresc focul. Doar până când se dizolvă mierea, atât amestecați. Și aici și gata. După cum vedeți, merge foarte repede această rețetă. Până când se înmoaie puțin gogoșarul, atât este necesar. Trebuie să fie puțin înmuiat, să-și lase zeamă și miroase extraordinar de frumos. Și imediat o să umplu și borcanele mele sterilizate și curat, spălate foarte bine. Da, gogoșarul și-a lăsat lichidul și nu avem zahăr deloc, în afară de miere de albine. O să opresc focul și o să pun în borcane așa fierbinte cum este. Am oprit focul și pun în borcane. Pregătesc borcanele și dacă mai am nevoie, o să pun și în celelalte. Am făcut mai multe să văd cât am nevoie. Prima dată pun în cele 6 bucăți. 850 de grame are borcanul. Și să văd dacă mi-ajung toate 6. Acum încep să așez în fiecare borcan gogoșari. Mare grijă pentru că sunt foarte fierbinți. Așa fierbinți trebuie așezați. Și așa fac până umplu toate borcanele cu gogoșari. Cu mare grijă pentru că ard foarte tare. Așa, îi îndesăm foarte bine în borcan. Am pus primele 2 borcane. Și continui și cu celelalte. Dragii mei, am pus gogoșarii în borcane. Așa arată un borcan. Așa este zeama. Este puțin tulbure din cauza mierii, dar nu este nicio problemă. Așa îl țineți, nu știu, până când se lasă ei să se înmoaie, să lasă zeama. Mie mi-a ajuns perfect egal. Deci am folosit 2 borcănașe mai mari. 2, 4, 6, 8 borcane mi-au ieșit mie. Acum o să pun capacele la fiecare în parte. Le voi închide foarte bine. Trebuie să fie foarte bine strânse. Iar aici am o oală cu apă unde voi pune la băi mari. Strângeți foarte bine. Eu pun câte 3 borcane odată și o să adaug apă până la dunga aceasta. Nu mai multă. Și o să las să fiarbă. În momentul în care începe să clocotească, o să las circa 25 de minute să mai fiarbă după aceea. Și așa o să procedez cu toate borcanele. O să revin imediat și cu produsul final să vedeți după ce le sterilizez cum arată. Pe curând, rămâneți la Miha în bucătărie. Dragii mei, ultimile 2 borcane, o să le iau și pe ele cu mare atenție, ard foarte tare. Așa. Acestea sunt minunatele mele borcane cu ardei, gogoșar, mai bine zis. Le voi acoperi și o să le las așa până mâine să stea la căldurică. O să vedeți și poze pe YouTube
și pe Facebook, și pe Instagram, și pe TikTok, și peste tot cu aceste minunate borcane. Până data viitoare la un nou video, toate cele bune! Vă pup! Numai bine!